Tipuri de reacții chimice. Reacția de combinare. Să ne reamintim. Fenomenul chimic prin care una sau mai multe substanțe se transformă în alte substanțe cu compoziție și proprietăți noi se numește reacție chimică. Substanțele chimice care reacționează și care se transformă într-o reacție se numesc reactanți. Substanțele chimice care se formează în urma reacției se numesc produși de reacție. Reprezentarea unei reacții chimice cu ajutorul simbolurilor și al formulelor chimice se numește ecuația reacției chimice. De exemplu, ecuația reacției chimice dintre calciu și oxigen, în urma căreia se obține oxid de calciu. Ecuația reacției chimice dintre zinc și acid clorhidric, în urma căreia se obține clorură de zinc și hidrogen, și ecuația reacției chimice de descompunere a apei, în urma căreia se obține hidrogen și oxigen. Vom discuta despre un anumit tip de reacție chimică care se numește reacție de combinare. Pentru aceasta, să observăm două experimente. Reacția magneziului cu oxigenul. Substanțe chimice și ustensile necesare. Panglică de magneziu, clește metalic și bec de gaz. Se introduce o bucată de panglică de magneziu în flacăra unui bec de gaz. Se observă că magneziu arde cu o flacără albă orbitoare. În urma reacției se obține o substanță solidă de culoare albă, oxid de magneziu. A avut loc reacția, magneziu cu oxigen formează oxid de magneziu. Reacția amoniacului cu acidul clorhidric. În două pahare se introduc soluții concentrate de acid clorhidric și amoniac. Cele două pahare se așează unul lângă celălalt și se observă că reacționează rapid în urma reacției, rezultând un gaz de culoare albă. Substanța gazoasă rezultată este clorură de amoniu. A avut loc reacția amoniac plus acid clorhidric, formează clorură de amoniu. Am observat două experimente. În primul experiment a avut loc reacția dintre magneziu și oxigen, în urma căreia s-a obținut oxid de magneziu. În cel de-al doilea experiment, amoniacul a reacționat cu acidul clorhidric și s-a obținut clorură de amoniu. Deci, observăm că în fiecare caz se obține un singur produs de reacție. Deci putem generaliza, o substanță A reacționează cu o substanță B în urma reacției, obținându-se un singur produs de reacție AB. Deci, reacția chimică prin care două sau mai multe substanțe se unesc pentru a forma un singur produs de reacție cu proprietăți diferite de ale reactanților se numește reacție de combinare. A plus B rezultă produsul de reacție AB. Într-o reacție de combinare, reactanții pot fi atât substanțe simple, cum era cazul reacției magneziului cu oxigenul, cât și substanțe compuse, cum a fost cazul reacției dintre amoniac și acid clorhidric. Produsul de reacție este întotdeauna o substanță compusă. Importanța reacției de combinare. Prin reacție de combinare se pot obține substanțe chimice importante pentru diverse domenii de activitate, dar și pentru viața cotidiană. Cum ar fi? Se pot obține oxizi, de exemplu reacția sulfurului cu oxigenul din care rezultă dioxid de sulf. Se pot obține baze, de exemplu oxid de calciu cu apă formează hidroxid de calciu, numit var stins. Se pot obține acizi. De exemplu, trioxidul de sulf reacționează cu apa, rezultând acidul sulfuric. Se pot obține de asemenea și săruri, de exemplu, sodiu reacționează cu clorul, formând clorură de sodiu, sare de bucătărie. Aplică ce ai învățat.
Completează spațiile libere cu formulele chimice ale reactanților sau produșilor de reacție, apoi stabilește coeficienții stoichiometrici pentru următoarele ecuații ale reacțiilor de combinare. Mult succes!